Ah, nu-mi place să fiu atât de expusă în fața tuturor colegilor mei. Dar o meriți. Să nu-ți fie rușine că ești cea mai bună de fiecare dată. Nina? Da, prezentă. Excelentă poză. Lucrarea ta a fost cea mai bună. Ce? Vino în față, te rog. Excelentă lucrare. Ai reușit să-ți surprinzi partenerul mai bine ca oricine. Vreau să le arăt lucrarea ta și celorlalți. Mai sus, ca să vadă toți. Bine, nici chiar așa. Vedeți ce a reușit Nina? Ea a surprins o altă privire. O viziune mult mai particulară și interesantă care redă esența lui Gaston. Ar fi trebuit să ne înscriem la teatru. Bine, și bine că am cumpărat tot ce aveam nevoie și că ne-au mai rămas bani fix pentru...